Încă o dată. Încă o dată. Uite! Nu, că mă udălesc, mă lanesc. Mă udălesc. Ce mai bărbate male? Nu fai dagă la volan. Nu. Nu să. Nu ce mi-au făcut. Uite mi-au făcut. Te-mi fac, mă, pe mână. Ai și tu aici, în balcalia ta lui Masin. Ai și tu. Ai aici unde stau eu. Ai aici unde stau eu.